mereu după Milgănuș. Da, deci nu copii mulți, cam... Suntem 4. 4 persoane. Suntem 4 Florin. Taci, bă. Unul Armando, unul Mamuța, Lelut, unul Iair și unul Florin. Mergem să-l căutăm, dar fugim, bă, nu... Bă, da, fugim. Că e periculos, Emil, știți, și voi. E periculos un pic, dar pare... Nu, stai, ce să zic? Ziua a doua, sunt umil. Da, bă. Să vedem. Pedalul ăla este și Macășe, bă. La marce. Haciu, gălășul șchis. Dați mereu imediat. Da. S-ar putea eu dacă ne-am camerat. Am velit pula. Cine sună? Dracu, bă. Cine sună? Nu știu. Cine? Aici este drumul de pe jos. Aici am mers poate Emil Gâș. Du-te, dracu. Lasă-mă. Acum sunt inelul. Nu ca toate geanau. N-ai nu, mamă. Nu știu. Să vedem. Ne s-a dus Emil Gâș. Bă, uite, bă, ață. Bă, uitați, hai veni. Bă, Uitați, eu am picat parcul ăia. bă, aumaș. Lasă la Ce mine, acolo, bă? bulangiule. Nu, vedeam dacă mai e eu. Mă școiena de la mine. Uitați. Ce e aici, domne? Pantalonul al Emil Gâș. Da, bă. Și este căcat pe ea. Niște. Ce e să... Ia-l, băi. Hai, bă, că mirosă un pic de aici, bă. Doamne, ce miroase. Bă, uite, bă, a legănat pe cineva. Uitați, uitați. Eu văd ceva acolo. Uitați, a legănat pe cineva aici. Este o găleată acolo. Da, bă, e gălat acolo ceva. Hai, mergem să vedem. Haide. Haide, bă, hai. Uite, bă, am găsit 10 lei, bă, bă. Am găsit 10 lei, bă. Bine, bă, am găsit 10 lei acolo de era. Hai, bă, mergem. Când a venit. Da, am pierdut-o. Ai mergit? Adu-te, bă. Ceva copii, când a fugit Emil Gâș. Cine e acolo? Nu știu. Panică! Uitați, bă, uitați-vă ce a făcut Emil Gâș. Fraților, uitați ce a făcut Emil Gâș. Uitați, ce miroase. Uitați ce a făcut Emil Gâș. Uitați. Uitați ce a făcut Emil Gâș. Doamne, ce a făcut, Doamne. Uitați oasele. Uitați, Domne. Săracul câine, mi-e după. Hai, bă, grață. să vă oasele lui. E grață, bă. Aruncă acum, bă. Aruncă, bă. Da, ia. Băi, și acolo mai e unul. Mai Uitați, este unul? și aici așa a făcut ceva cu câine, Emil Gâș. Uitați. Uite, uitați. Ba, bă, e ceva câine. Câine, bă. Da, e câine. Ce-a seară prebuca. Băi, Dio. cred că aici e. Am văzut un film după Emil Gâș. Știți? Deja, fraților, uitați în partea a doua. Da. Seria când îl căutăm. Uitați, eu beam un bere, uitați. Uitați. Este zete, nu, bă? Aici, Da, bă. Haideți să facem un plan cu toții. Da, bă. Să nu mai vorbim așa tare, Da. că toate ne aude și îl pierde. Da, bă. Poate mai bine să nu mai vorbim și încet. Da, bă, că poate ea ascunde de undeva aici. Ascunde undeva. Stai, bă, că am văzut ceva. Fraților, vedeți? Acolo în cap. Uitați-vă. Lui asta este macreșă. Uitați. Uitați, fraților, ce am văzut. Uitați, fraților, ce am văzut. Bă, mișca ceva acolo. Bă, uite, bă. Bă. Bă, uite, bă, că am văzut ceva acolo, bă. Uitați-vă, letul e aici. Letul e aici. Dați un like. Da. Vă rog să dați 1200 de like. Și un subscribe. Da, bă. Haideți. Merem tot înainte. Da, bă.
Bă, că e acolo, bă. Bă, mai bine să mergem de aici, bă. Bă, Nu, da, că de aici bă. mai bine. Mai bine mergem de aici. Da. Sau să mergem pe partea aia. Hai mai bine pe partea asta. Hai, bă. Da, Ieri pe partea asta am venit, așa. Da, bă. Da, nu, hai. Nu mă prinde, bă, așa. Hai. Ieri nu a fost așa. Bă, urmaș. Urme. Urme, bă. Cine bă? Bă, cum să fie urme, bă? Păi, da, bă. Urmea lui e melgâș. Uitați. Bag până în gura lui. Că dacă prind pe el, când dai una... Du-te, bă, că te da cu topărunul. Nu. Bere asta în gura lui, caru. Faci o iaiu. E noapte un pic, ce se zic, Caciu? E noapte un pic. Noaptea este... Un pic este noapte. Unde mergi, mai Emilgâ? Aici. Taci, bă, că nu te vezi. Bă, așa de negru ești. Fraților, Te vede tu. Tu ești alb, bă. să dați un Tu ești subscribe negru. și un like. Taci, bă, nu. Uite, ești o maimuță. Taci, bă, așa. Să dați un like și un subscribe. Da. Contează și ăla. Bă, un coip. Bă, am văzut un coip. Telefon, că n-are cum să mă. Unde ești, mai Emilgâ, mă, ia-mi pula în țin, tata. Să fac eu un gaură, tata, tani. Este o mașină acolo sus. Uite, bă. Taci un pic. Arată nimic, bă. N-am mai Hai, mă, să mergem pe dalul ăla. Te asta Nu frumos. mai vine pe ce gândești. Mai vine pe rămâne. Nu vai, să nu Hai, ciu. pudiu. Băi, cred că ăla e ceva, bă. E ceva. Sus este o mașină. E ceva, bă, tractor. Nu știu. Taci, bă, Emiliuș. Dă-mi dracu, bă, la aici. Uite acolo tot Bă, fraților, astăzi am descoperit asta. Hai, veniți. Acolo este un ciment mare, fraților. Și nu știu ce mai e acolo. Mai bine să nu mergem acolo. Petre. Da, bă, hai să mergem acolo. Nu, bă, mergem, ui. Ba, da, mă. Bă, mergem așa Da. și mergem pe dealul celălalt și vedem de Da. acolo. Hai, fraților. Da? Deci, Dacă vă place canalul ăsta, să dați 5.000 de abonați. dacă facem la videoclipul ăsta peste 1000 de vizualizări, Și mie, băi, vizualizări. Abonați, subscribe și dați să sună clopoțelul. uite, până și de like. Da. Like, subscribe. Băi, am văzut ceva. Hai, hai. Aici. Uitați, bă. Bă. E un pic așa. Hai, băgat așa am căzut, bă. Dă-mă mâna, bă. Mulțumesc, bă. Ce? Da, bă, da, bă, uite, bă. Ceva, bă. Da, bă. Bă, mi-e frică. Bă, a fugit, am văzut. Fugit, fugit, bă. Ai văzut? Văzut, fraților. Emil Gâș. Băi, Emil Gâș. Emil Gâș. Bă, ai văzut? Cred că ăla e. Bă, a dormit seara, Emil Gâș. Aici este pedalul ăsta, bă, ce. Băi, unde ești? Ok, după Macrișni. Uite, bă, Barasan, uite, bă, Barasan, ce știe după Macrișni, bă. Uite, mă, Barasan, uite. Fraților, acesta a fost vlogul. Acesta a fost vlogul de astăzi. Să dați un like și să dați 1000 de abonați. Și dacă mai vreți să facem Să mai dați 1000 de vizualizări. deci ați putea Canalul, like, subscribe. iniția
Horror, fraților, horror. Vedem acolo la Best Norris și copia numerele de acolo. Pa, vă pup!